Check it. Vine așa, salutări tuturor. Dau rime cam ca Dona. În seara asta a venit aici că scor fantoma. Am venit, frate, nu e clar de ducă. În seara asta la cea mai tare nuntă. Bine, da, apoi ai femeia. Vreau gălăgie pentru Alex și Andreea. Hai să vezi, frate, lumea să înțeleagă. Pentru voi eu vă doresc casă de piatră. Și hai să vezi, frate, e plin de dume. Casă de piatră și tot binele din lume. Și apropo de asta, frate, cum rimez? Frații mei să mă chemați și la botez. Check-it, dar apoi de scurtmetraj trebuie să zic o rimă. Uite, acum eu doar pentru naș. Bine, da, acum în prim plan gălăgie pentru Iulia și fratele meu Ciprian. Bine, da, apoi e cam nebun Ciprian, frate meu, ești tu la costum, dau. Hai să vezi, frate, rima este lașă. Am auzit că în seara asta e a doua cămașă. Cine știe, ăsta te învață. Că cine știe, poate vine a treia dimineață. Mamă, e off the dome. Vine Chespărașul, fantomașul, ăsta e patron, ia. Bine, da, apoi stai nebun. Haide ca să zic o rimă, frate meu, dat tău costum, iau. Check-it, da, apoi e cam integru. Mă uit la frate meu, s-a asortat la negru. Și hai să vezi, man, acum reține cea mai frumoasă floare, frate, o ai lângă tine. Check-it, da, apoi asta e bine. Încă o dată Chespărașul pace pentru tine. Ăsta a fost bine, primul beat. Încă o dată, frate meu, da, acum te-am regăsit. Și ca să vezi, frate meu, fică treaba e măiestrie. Oprește beat-ul, toată lumea gălăgie. Uite așa, ne destresăm puțin asta, da? Aia a doua să fie cu toată lumea, ca să fie bine. Să-mi dați obiecte, stai, oprește puțin, oprește-o. M-ai luat și pe mine prin surprindere, n-am mai înțeles. La a doua piesă o să vă cer obiecte. Să-mi dați obiecte, ce aveți pe buzunare, carduri, banii vi iau, ca să știi. Ca Ferică Coarde. Eu vă dau înapoi obiectele, mai puțin banii, ca să fie clar, da, să nu... Telefoane, tot ce aveți, chei, ca să facem atmosfera aia blană, da? Ați pregătit obiectele, le aveți? Interacționăm sau nu interacționăm? Haide, dă-i, hai să vedem. Stai că vine la tine. Vine la tine, da? Ia, partea a doua, ca concrete. Vine încă o dată că Spurașul da obiecte. Și hai să vezi, frate, da super glas. În seara asta, frățiorul care mi-a dat și un ceas. Hai să vezi, frate, e antidot. Că ceasul ăsta, frate, este direct istot. Now, check it, da, apoi da scurtmetraj. Hai să vedem, uite acum obiectul pentru naș. Mamă, vrei să zic ceva? Frățiorul, vrei să fii soția? Da, bă, asta e ca lumea. Încă o dată că Spurașul când tot toată lumea. Haide Miresica, dar apoi îți fac refren. Măcar un lățișor sau un pic despre Cercel. Check-it, da, apoi asta e bine. Încă o dată cu Cercei îți stă mult prea bine. Mamă, da, apoi e de-o fetiță. Mă uitam pe cap că ți-ai pus și o coroniță. Și hai să vezi, frate, tu stai tranquila. Ai coroniță, se vede că ești regina. Check-it, da, apoi o dau ca lumea. Încă o dată că Spurașul eu încât pe toată lumea. Mai întâi de toate vai cu rapul super grav. Că-i dat un pic sfatul, cred că vrei autograf. Check-it, da, apoi zic ceva. Mi-a dat cheie să trăiască Daciana. Hai să vezi, frate, îți dau ce vrei. Cred că ăsta, frate, nu-i Logan, este MCV. Bine, da, apoi e off the dome. Să rămea acolo, mă filmează direct cu un telefon. Și hai să vezi, frate, îți fac problemă. Cred că-mi face bani cu evantaiul de pe scenă. Check-it, da, apoi da super fan. Mă uitam la domnișoara care poartă ochelari, man. Și apropo, acum tu reține prin ochelarii ei, fată, nu te văd prea bine. Check-it, da, apoi stai moșu. Sora mea acolo s-a asortat la roșu. Și hai să vezi, frate, e off the dome. E patron, are telefon, are doar iPhone, da. Check-it, da, apoi unde mă duc. Filmarea aia, fată, să apară pe Facebook. Și hai să vezi, frate, asta este funny. Mi-a dat portofelul, ci că merită toți banii. Now, check-it, da, super lașă. Credea, frate meu, că am zis tu de cămașă. Mamă, da, apoi asta e cam rapper. Zici că sunt Harry Potter. Da, apoi zic ceva. Uite aici, sora mea mi-a dat și bricheta. Și hai să vezi, frate, că acum e rima. Aprind bricheta, acum aprind atmosfera. Now, da, apoi da super lustră. Mă uitam așa, aici mai șucară fustă. Și hai să vezi, frate, asta e greu. Fac o cruce, m-a ajutat Dumnezeu. Now, da, apoi a fi pe fază. Mă uit la frățiorul meu, că aici mă filmează. Să vin și acum în dreapta mea, ca să pot interpreta, să zic eu de brățara. Now,
Și hai să vezi, frate, o să o dau concret. Iau brăzarea, frate, și mă duc la ama. Da, apoi da super bine. Încă o dată, frate, dau cu pace pentru tine. Și hai să vezi, frate, că ăsta e mai cu moț. Și-a pus vestă, dar nu-i de-aia antiglonț. Iau, da, apoi încă o dată. Vine că spăraci, frate, nu știu, facem lată. Oprește beat-ul și din ce cauze. Toată lumea gălăgie și multe aplauze. Stai să mă uit pe telefon, că mi-ai dat niște nume, cuvinte pe aici, nu? Haide, mai am niște detalii de spus de pe telefon, nu le citesc, doar am niște cuvinte cheie. Și după aia mai trec pe la fiecare parte așa, da? Dă-i școatre, hai să vedem. B-O-D-E-G. Este, îți dai seama. Mamă, ce cuvinte mi-ai dat aici, frumos. Ia. Știi că-mi place să beau, frățiorul, doar boteca. Că am auzit că fratele meu deține bodega. Și hai să vezi, frate, rime în prim plan. Ăsta-i frățiorul meu, cel mai șucar barman, dau. Hai să vezi că acum pe arătură fratele meu se lasă cu băutură. Și hai să vezi că între noi se face relație. Că în seara asta, frate, se lasă doar cu distracție. Vine, da, apoi e stat în față. Ciprian, frate, petrece până dimineață. Și hai să vezi, da, acum super frică. Și că ai costume, și că faci și caterincă. Și hai să vezi, frate, asta e harul. Îi place grătarul, șprițul și lăutarul. Și hai să vezi, frate, ăsta mi-e harul. Eu sunt lăutarul, nașuletul scoate banul. Caterincă, da, apoi că ar trebui să știi nașa. Și că este mamă la copii. Dar mai presus de asta, frate, eu fac poezii. Că pe deasupra este și pofta inimii. Da, apoi ce să-ți mai zic. Încă o dată că spărașul, frate, mă complic. Mamă, da, apoi, frate, asta e bine. Dăm un obiect, soră mea, doar pentru mine. Toată lumea din spate, ascultă-i place. Încă o dată că spăr, eu vă dau cu pace. Apropo de asta, fică treaba de relație. Vreau gălăgie pentru cea mai tare formație. Adi, îți mulțumesc. Încă o dată, frate, uite, acum nu cedez, da. Bine, da, apoi îți dau ce vrei. Și vreau multă gălăgie, doar acum pentru DJ Now. Asta este super față. Oprește beat-ul, o ținem noi până dimineață. Și hai să vezi, frate, asta e cum bine. Încă o dată bucurie pentru tine. Și din ce cauze. Ăsta a fost Casper și vă pup, multe aplauze. Seară frumoasă, distracție plăcută în continuare vă dorim. Ăsta am fost eu, Ciprian, mersi pentru invitație. Distracție plăcută și casă de piatră. Hai să ne îmbătăm. Iau antibiotic, lumea. Hai, vă pup, pa! Încă o dată aplauze pentru voi, mersi.